Iată condiția umană. Iată cum se împlinește cuvântul Apostolului din Evanghelia Duminica de astăzi. Fraților, toate nu sunt îngăduite, dar nu toate nu sunt de folos. Adică a avut libertatea fiul acesta răscriitor, libertate dăruită de Dumnezeu Tatăl, să facă ce știe El poate, dar a înțeles greșit tot ce a însemnat libertatea în viața Lui și a trăit greșit această libertate, încât a ajuns în mare lipsă. Și a ajuns să nu mai fie El. Pentru că e foarte important, cum spune cuvântul Evangheliei, zice, iar El, văzând starea în care se afla, și-a venit în fire, și-a revenit în fire. Adică noi, când trăim libertatea noastră greșit și ne respim toate darurile pe care le primim de la Dumnezeu, ne aflăm căzuți atât de mult, cât aproape că nu mai suntem în condiția umană, după care am fost creați, după chipul lui Dumnezeu. Dar zice, El și-a venit în fire, și-a revenit. Și cu toate că era atât de căzut, a avut un gând atât de frumos. N-am zis, mă voi întoarce la Tatăl meu și voi spune, bine, Tatăl, am greșit, dar Tu ești bogat. Mai este de unde avere, să fiu și eu repede în casă și să trăiesc aici. Că doar sunt Fiul Tău. N-am venit cu astfel de lucruri. A zis în gândul lui, câți altații Tatălui meu, cât de sfinte Tatălui meu, sunt îndestulate de pâine, iar eu fier aici de foame. Știu ce voi face. Mă voi ridica, mă voi duce la Tatăl meu și voi spune, Tatăl, aveți și acești înainte Tatăl. Și nu mai sunt vrednic să fiu numit Fiul Tău. Iată cât de frumos. Omul cât ar fi de căzut, are o licărire de rai în el care nu se pierde niciodată. Și raiul care îl avea în inima lui, deși poate că se afla tot ceea ce îl înconjura, o situație care putea să reflecte foarte inegală. Acea licărire a raiului în inima lui l-a făcut să aibă acest gând smerit. Și atât de frumos spune cuvântul Evangheliei, că întorcându-se Tatăl la văzut de departe. Ne putem închipui că Tatăl, după plecarea Fiului celui tânăr, nu și-a mai căutat de rânduiala averii și a treburilor din bătătura Lui. Nu se mai putea lua niciun gând. Cea de-a inima sfârșiată după Fiul cel tânăr plecat, doar se va face. Și l-a văzut intrând în mare depărtare și a alergat către El. Așa ne așteaptă Dumnezeu în fiecare dintre noi. Iese în întâmpinare, ne primește, ne îmbrățișează. Și apoi ne face din nou suntem din nou moștenitori ai Tatălui Ceresc. De dragostea Lui nemărginită. Să ne ajute Bunul Dumnezeu iubitor. Ca oricât am fi de rischitor, fiecare dintre noi, să ne vedem în fie și să ne întoarcem la Tatăl fiecare așteaptă.